Bună ziua, oameni buni, bine ați revenit la episodul meu de YouTube. Astăzi îl avem pe Minecraft. Hai, lasă-mi și mine. Bine, am intrat amândoi. Ce clasă-s la bani, băi, frate. Uite, clasa mea s-a rebăgat. Mi s-a rebăgat clasa. Și am câte gemuri am? Câte gemuri am, mă? Că nu mai știu. Ce? Eu știu că habar n-am, nu mai știu, dar cred că pot să intru într-o tabără mai mișto. După dacă nu mă înșel. Dă-mi aia, sau pune tu undeva mulți. Așa, 1, 2. Da. Cuidado. Și Minecraft. Da? Deci tu ce culoare alegi dintre verde, albastru și roz? Eu alerg albastru, tu ce alegi? Verde sau albastru? Odată alege o culoare. Albastru. Așa. Tot albastru. Măcar atâta. Uite, am găsit un cufăr. Ia mă, du-te la părți. Și la ce m-am gândit? Hai să facem o capcană cu care se poate omorî. Bă, mi-a picat spada. Și mie. Ma. Am sac mai bun. Hai la luptă! Dacă ai probleme cu lupii, cheamă-mă pe mine că mă bat eu cu ei. Uite un lup aici. Ne. Bă, frate, nu că nu mi-a durat prea mult să-l bat. Doar 3 secunde și l-am omorât. Cred că aduc ceva carne acasă. Nu. Da. Caut aici. Distruge. Mâine seară cred că băgăm codița de iepure. Mamă, câte de-astea de planta facem aici. Să știi că am coadă de iepure. Să știi că ai aici, nu știu ce e ăsta, mâncare de iepure. Aici carne de iepure. Taie iepurele! Uite, am găsit un cărbune. Ce mi-a spus mă ăsta? Deci. Ia, mamă, câte de-astea. Ce, mă? Na, zunge, ia. Tu unde te-ai dus noaptea? Unde te duci? Cred că te-ai dus. Da, ok, te-ai dus. Cred că te-ai dus după pușcă sau ceva de genul. Sau după cum. Stai, nu iarăși, că poate iar ăște. Știi tu ce se întâmplă. Ia, unde mai ești? Nici măcar n-am craftat-o. Nici măcar n-am craftat aici o hartă. Îți mănânc eu frigăruia. Sau ce-o fi asta? Mă, dar prea departe te-ai dus. Că nu te mai văd. Oare odată să mai vină și dimineața asta. Că vreau odată să vină. Vreau să vină dimineața. Că m-am săturat aici să stau.
Gata, în sfârșit, na. Uite, domn, am ceva aici pentru tine. Ce? Good Excel, Good Sack. Ce aleg? Good Excel sau Good Sack? Good X. Nu știu, ce n-ai? Ce n-ai? Sac sau topor? N-am niciuna dintre ele, acum am toporul. Good sac, zic. Păi acum am toporul, acum, că l-am luat de acolo și ai spus tu. Băi, n-am plantat copacul unde trebuie. Mamă, ce aiurea e. Copacii nu trebuie plantați acolo, na. Uite și ce proști am făcut. Na, hai să iau ăsta. La mine, când se crește copacul ăla lui. Ce faci? Ia câtă level nu avem. Avem level 4, acum pot să-mi plantez copacii. La level 4 se plantează copaci ca să se planteze mai ușor. Aici mă las. Abia atâta mă las. Am să plantez copaci foarte departe. Mulțumesc pentru ăla. Abia aștept să crească copacii ăștia ai mei. Să-i văd cum cresc. Și pe ăsta te pun și pe tine aici, plantă. Gata! I-am pus cam toți copaci. Bagă copacul. Ce ai? Patul. Ies mai bine să punem toate paturile unul lângă altul. Ce spui? Să fie frumos. Da. Poți să le pui ca să economisezi spațiu, mai bine așa. Da. Eu știu ce să spun. Patul vechi. Ia. Și unde e copilul? Și unde e copilul? Ia. Ce mănânc că nu l-am explorat? Ia mă, stai să mergem după cufărul ăla de aici. La sfârșit găsim. Mie nu mai mi-e frică de nimic. Mă bag cu lupii cu mâinile goale. Cu spada mea. Ia de aici. Bă, se pare că cineva s-a și bătut aici. Hai mă, frate, ia. Aia fiere, dar mie nu mai plac, frate, fierele de mult. Zic că m-a ajutat cu ceva într-un scop, dar nici chiar așa că nu-mi plac. Uite, aici e locul unde te-ai bătut cu un lup, știu. Mă, dar mă enervează, nu știu de cum pot să intre lupi în casă. Ce, mă? Bine, mă, hai să plantăm niște aici. Mă enervează rău de tot, nu, să iasă și la intrare câteva. Hai că am venit cu spada la tine. Al farmacie. Unde e farmacia? Bă, tu ești pe la capătul lumii. Ia, mă, stai și pe mine. Până acum putem să luăm chiar și al doilea copil. Dai, mă, e ziua a treia, ai luat ora asta. Nu știu, cred că ne omoară lupii. E ziua a treia că avem și a doua de la 4. Pat, și ar fi trebuit să fie a doua, știu. Ia, arată și mie medicul. Farmacia. Uite, dar e posibil să vină căprioara și mie pe care... Lasă că am ăsta. Hai, intră cu mine, te rog eu, că nu mă lăsa singur, că vreau și eu să intri. Nu știu, cam pe aici, uite. Hai, că nu murim. Uite. Mă aperi tu, te rog. Bine. Mă, dar chiar ar fi fost culmea să nu le placă foc. Bă, dar sunt prea mulți lupi, fugi. Trebuie să fug. Ajutor! Mă alergă lup. Păi, Davide, ce bă? Nu, oricum ai bandaje dacă mori, nu? Bă, dar ai prea mulți lupi după tine. Ajutor, vai de mama mea, spune că ai bandaje la tine. Ce vrei să zici că mori? Ai bandaje. Da. Și mai bine ziceam ai grijă să nu mori, dă-te la o parte. Bagă cărbunele, bagă. Să nu tai copacii mei, bă, nu pot să dau pic, da, n-am dat, gata, ia uite ferma mea de copaci. Băi, da, mi-au crescut copacii mari și de-aia mi-au dispărut. Bă, mi-au crescut prea mari. Da, bine l-ai plantat, îți dau nota 10 la plantat. Ce vrei să craftăm? Ca să fac următorul pat.
Da, cred că tu ai destule fiare aici. Deci hai să tăiem lemne. Dar nu copacii mei crescuți de mine, nu pe aia. Pe aia nu-i tai. Îi tai pe Așa. Au venit broaște. Au venit. Hai la broaște, hai. Uite una aici, hai să ne batem una. Ia, știi ce idee? Ia, tu știi să pescuiești chei? Știi să pescuiești chei? Da. Te rog eu. Bă, așteaptă-mă și pe mine. Dă-mi cheia, lasă-mă și pe mine. Bă, tu nu te poți, bă, să te mai zbaci cu proasca asta. Nu vezi, mă, că mor aici. Bă, dă-mi cheia. Scuze, eu trebuie să mă arunc aici ca să nu mor. Aruncă-te și tu repede. A, da, că te omoară. Bă, nu te mai bate, că mor, te zvali de mama ta și ai foarte puțină viață. Fui, oate, mă. Mă, eu cred că mor aici. Altă fier, că n-avem destul. Îmi pare rău, dar trebuie să mănânc pe aici. Bă, hai, mă, frate, mă aleargă broaștele. Ce broaște aleargă oameni? Na, mă, broască, na. Bă, și lupii, hai, mă, am am prea multe ajutor, mă distrug ăstea. Mor aici. Vezi că vin broaștele ăștia după mine. Nu știu ce vor broaște să mă aleargă. Ia unde ești? Credeam că broaștelor le e frică de lumină sau ceva de gen. Dar nici măcar lupilor asta trebuie să primeam. Eu mă duc la bază să reîncarc viața. Am ceva de gen sub jumate. Am mai mult de un Nici măcar nu cred că voi ajunge așa. Dați-ți toate lemne. O, n-ai fost niciun. Mea, tai lemne. Da. Mă, mi-am pierdut spada, nu știu unde e. Mi-am pierdut spada! Hai, mă, mi-am pierdut spada aici, la broaște, măi. E la tine, două încoa. Nu e la mine. Eu mi-am luat asta. Două la mine, că eu mi-am pierdut spada. De ce? Păi automat că era mea, că eu o aveam pe aia și mi-a scăpat. Da, tu aveai Rafa. Nu știu unde mi-a aia și nu știu cât am ucigate, mă duc în pădure. Hai să te apăr eu, ai luat o razna. N-am luat o razna, zic că nu o să mor. E că Și ce dacă, mai bine dau de mai mulți cu ăștia. Na, eu mă mis pe aici. Hai, mă lasă-mă! Îmi caut spada. Dacă nu mi-o găsesc. Vezi că am luat. Caută-mi și mie. A, gata, mi-am găsit spada. Bă, dar ce-ai făcut? Ai bandaje lângă tine, nu? Da, dar nu prea să nu. Bă, las, stai liniștit că mă bat eu cu lupul ăsta. Dacă vreau să nu. Folosește-l, te rog, Rafa. Da, îl bag take și acum. Nu dacă îi dă mulțumesc. Wow, ce sunt ăștia? Trebuie să-i mănânci, dar dacă îi mănânci. Ce? Ce-ai spus când dă? Bă, mă, câtă putere am avut! Zici că sprinte... Bă, mi-e foame, ajutor! Să știi că dacă ți-am salvat viața trebuie să mă ajuți. Mor aici, te rog eu, adu mâncare. Du-mi ceva de mâncare, că și eu am adus la bază ceva de mâncare. Ai luat... Mamă, cât costă patul ăsta? A, nu costă... Mamă. Mulțumesc, mă, că nu mor aici de foame. Face patul repede. Mai tăie lemne. Știi ce idee mi-a venit? Ia, hai. Vii cu mine să pescuim cheia? Imediat, știi acolo unde te arunci să duci cheile? Uite, acolo vreau să pescuim. Bă, mi-am uitat undița. Mamă, câte undița. Să știi că avem aici ceva de treabă.
Avem ceva de treabă, ajutor! Broaște, hai mă, broaște, urâte. Trebuie să pescuiesc, na. Trebuie să aștept aici ceva. Hai să mă bași cu prostile astea. Na. Ia. Mă, ce... da, mă atac asta. Na. David, vino încoace. Băi, vii la... Hai, vino la pescuit. Vii la pescuit? Hai, mă, frate, vreau să pescuim cheia amândoi. Eu singur nu mă descurc. Tu știi să pescuiești cheia? Păi ne trec zilele. Repede. Ce revolver? Hai, vii cu mine. Eu n-am revolver. Hai, vino cu mine cu nu știu ce am. Hai, vino cu alea. Uite, hai să pescuim cheia. Tu știi să pescuiești? Măi, bă, dar... Am pește, pescuiești. Gata, fii atent, eu iau. Am luat-o. Avem două. Ce mamă, ce poți. Nu, vino cu mine. Eu mă duc să duc cheile, tu mă pescuiești pe asta. Vino aici. Tu du-te acolo și pescuiești. Eu mă duc să mănânc un pic ca să nu mor de foame. O să și țineți pe puțin. Am reușit să ies. Dacă ne atacă ea. Ia să pescuiesc și eu. Nu când atacă ea, ne atacă putiștii azi. Ia tu cheia și mie mi-e foame. Mănâncă pe aici. Ia, o bag și cu asta. Mă, dar mi-e foame rău de tot. Știi? Pe bune, chiar dacă scutiști, ia că vin la tine. Da. Hai vino că eu am aflat și am mereu la... Ai adus ceva de mâncare? Și o să mă dat. Băi, e căprioara chiar lângă mine, ajutor! Păi nu te atacă, e... Să se uite la putiști întâi. Așa. La doi. Ai ceva de mâncare? Ai ceva de mâncare? Vreau să mâncăm păltiștii. Caută ceva de mâncare, că mor de foame. Era și o să-mi arunc surița. Am aruncat-o deja și abia am reușit să mă am reușit să mai upgradez un pic viața. Dar nu e suficient. Te uiți de ce am făcut rost? Am făcut rost de chili. Dă la mine, Ia dă. să mănânc și eu. Mulțumesc pentru mâncare. Chiar am nevoie de asta. Ce, mă, tu încă mai vii aici după nu știu câte năzbâții pe care le-ai făcut. Uite, vezi, ne-au crescut toți copacii frumos. Mamă, ce frumos. Cred că vom face un scrum mai rapid. Unde ești, mă? Ia vii cu mine să pescuim cheia aia. Eu zic că n-ai sac bun, mai bine omor eu niște epoci îți dau... Hai să cotăm amândoi. Ia vii cu mine să mai pescuim cheia. Vii cu mine să pescuim cheia. Ai pescuit-o tu? Da, am pescuit-o noi aseară. Ce aia să mai pescuim? Nu știu, câte cheia acum? Păi avem deja 4. Du-te la bază. Ne trebuie 8 de la bază aia, la baza...
Proastelor? Proastelor. Da. Sunt acolo. De acolo. Ăsta de la mine e posibil să ne dea niște chei. Unde să mă duc? Mă duc acolo, la baza proastelor și acum ce fac? Acum ce fac? Te mai speri că posibil să fie aruncat niște chei. Nu pot. Sunt deja 4 chei. Nu e nimic aruncat. Bine, atunci să duci undeva și mai cauți ceva. Hai la cultiștii ăștia să ne batem cu ei. Nu, cultistul cu... Ajutor! Păi mă alergă cultistul. Nu știam că e chiar atât de puternic. Știu cum să-i dau. Ajutor! Bate-te tu cu el. Eu nu mă bag cu așa ceva. Cu pistolul cred că mai merge, dar eu am doar un strop de viață. Să mă bage cineva să mă salveze. Gata. Eu sunt la bază. La baza noastră, spun. Mi se cam încarcă viața. Măi, tu l-ai adus pe ăsta până aici, l-ai nebunit, mă, nu te poți băga să te bași cu asta. Ia mă, hai să ne batem. Oh, mamă, meni, mulțumesc pentru bănuți. Băi, am luat toți banii eu. Ce fac? Ai craftat patul, ia, hai să craftăm asta care... Hai să craftăm oala ca să ne facem mâncare. Mă, mie mi-e foame rău de tot. Mor de foame, eu trebuie să mă duc să mănânc ardei iuci. Ardei iuci. De iuci. Se apropie noapte. Hai mă, frate, că nu ne moară nimic în seara asta, sper. A, uite pe ăla cu căruțul. Hai la ăla cu căruțul, că vreau să mă duc să-mi cumpăr ceva. Vezi că vine noaptea, ai întâi să-l omorâm, să-i omorâm calul. Pe bune, vrei să-l omorâm? Uite, am făcut rost de ceva. Craft și... Ce mai vrei să iau? Cred că iau și un... Da, cred că mi-am luat destule de-astea. Și eu mi-am luat ceva ce să-ți placă. Poftim, cine vrea covorul? Bă, și tu ți-ai luat covor? Da. Noi nici măcar nu ne-am dus după primul copil. Scaun pentru boși. Bă, tu știi scaun am eu. Da, scaun pentru boși, scaun pentru boși, am scaun. Băi, tu ai scaun. Bă, dă-te, mă, scaun pentru boși, scaun pentru boși, scaun pentru boși. Și de unde am făcut rost de asta? Știu. Ajutor, mor aici de foame, mor aici de foame. Și mor aici de foame. Hai, dă-mi cu aia. hai să mai mănânc niște figărui. E bubuilă. Scaun pentru rapui papușe. Băi, stai, cred că am ceva aici în sac. Acum, cred că e mai bine să ne ducem. Cred că e mai bine să ne ducem pe la sfârșitul hărții. Dar nu acum, că e noapte și ne prinde căprioara. Scaun pentru boși, scaun pentru boși, scaun pentru boși. Și că poți să faci medicamente în jocul ăsta, poți să faci vreo de bandaje să le craftezi. Ia uite. Ai nevoie de 2 pădițe de mere. Uite. Ai nevoie de 2 pădițe de iepure și 2... Hai odată. Ia, vii cu mine să mai căutăm chei de pescuit. Ai și la sfârșitul cărții, că o să fie și acolo. Sunt și acolo chei de pescuit. Da, și o barcă mai bună, așa mi se pare. Ia, așteaptă, Doamne, că mor pe acolo. Se află acolo. Scaun pentru boss, scaun pentru boss, scaun pentru boss. Vezi că nu e scaun pentru boși. Ba da, e un scaun pentru boși. Ce, mă, tu te duci la farmacie? Tu chiar ocolezi farmacia? Am dus chiar nu duc. Trebuie să aștept, dacă vin ochii după tine, să aștept până când te lasă să faci. Am găsit scutiștii. Și
am găsit Scaun niște pentru de-aștia de... boss, scaun pentru Am să boss, regăsesc. ajutor. Aia trec, am... Scaun pentru Mamă, boss ăștia și mă aleargă lupul, ajutor. Ajutor. Bă, tu m-ai părășit aici, mă, ăsta m-a părășit, măi, vezi că i-am dat de-al doilea copil, iar tu ce faci, frate, mă lași aici singur și uite, na, mor și de foame. Mor și de lupi, dar mor și de foame. Spune-mă că ai Am benzină eu. benzină, da, și benzina nu se mănâncă. Eu mănânc doi ari de Am iuți găsit acum. chiliz. Dacă o să existe mult chiliz, o să existe chiliz și Mamă, blueberries. câtă mai putere am, acum vin într-o turbofiteză la tine. Ce, mă, atât a durat, stai că mai am aici un de la chili. Mai am doi ardei chili. Fui, nanina, nici s-a consumat toată. Nici măcar n-am ajuns la bază și mi s-a consumat toată puterea mea de neoprit. Scaun pentru boss, scaun pentru boss, domnul meu. Bă, eu credeam că pot să-i mut scaunul, bă. Am găsit a doua suliță. Bă, tu ai găsit al doilea copil. Și nici A măcar doua nu suliță. știi măcar unde e primul copil? Hai să craftăm o dată un de ăla. Hai să nu mai ținem de astea, voi. Vezi că am găsit de materiale pentru ăla de gătit. Eu caut o de-asta. Scuze, trebuie să folosesc niște de astea ca să iau primul copil. Bine, dar mai caut 3. Eu mă duc după primul copil și după aia ne ducem și după al doilea. Mă, dar repede mai trec zilele cu paturile astea. Gata, acum știu și eu unde e, ca busul românesc, ca busul. Gata, Sunt la. pentru boși, Boși, țara pentru boși. Țara pentru boși, de pe strada noastră, da. S-au plecat 10.000 de boși în strada noastră, da. Și le-a făcut poze de arânare. Scaun pentru boși, scaun pentru boși. Scaun pentru boși, măi. Băi, mi-e foame, ajutor, mor aici de foame, băi. Nu mai folosit niciun fier. Și-a trezit bunița. Da, știu, cu mult. Tu abia acum de sculat, a refăcut reclama ca să îți dai sigur situația. Că dacă nu te agici, adică nu știu, dacă nu te pregătești cam așa, o să spună, ia, o să mai dau încă o reluare. Că poate îi sperii pe copiii ăștia. Ia, mă, adu încoace ceva de mâncat. Știi că dacă nu faci nimic, Am mâncat un pic cărniță. Se pare. Scaun pentru boss, scaun pentru bine. Mulțumesc că mi-ai pus scaunul meu aici. scaun pentru boși. Scaun pentru boss, iar ăla din fața mea e un prost. Uite, bă, cu cine vorbesc, bă, aici, uite un scaun acolo. Ia, bă, scaun nu, uite, ăsta e scaun de boss, deci doar un scaun de nu. Da, meu. Nu, ăsta e al meu. Tu du-te pe ăla, tu du-te pe ăla din față, du-te pe ăla, ăsta e al meu. Și ceva, nu fac eu singur de mâncare, nu știu să faci. Hai după primul copil. Vii cu mine? După ce mâncăm ceva. Eu mă duc după primul copil. După ce mănânc ceva. Dar trebuie să localizez pe hartă, nu știi? Eu știu deja că nu l-am pe hartă, o l-am pe busolă. Da, acum mi apare și Păi automat că dacă nu ți apărea. Păi da, dar înainte trebuie să dai la cabla aia să se apare. Știu. Vezi, dacă mor aici, să știi că am bandaje. Ba, ajutor, să mă salveze cineva. Să mă salveze cineva. Ajutor, să mă salveze cineva pe destre. Pentru că la băbăși nimeni nu mă prinde, că nu m-a văzut nimeni deloc, da. Băi. Bă, mie mi-e foame.
Unde e celălalt trup? Habar n-am, nu știu unde e. Dar hai să ne concentrăm pe ăsta. Uite-l! Eu am omorât pe toți în afară de unul. Eu l-am omorât. Eu sunt înăuntru. Eu am omorât 4 lupi. Dacă să ieși și pozile, că să te ajută cu ceva. Adu și mie ceva de mâncare, că mor aici de foame. Mie mi-a mai picat încă o spadă. Vrei tu una? Normală? Uite, ia și mâncare. Uite, ia chestia asta. Mulțumesc Am ești pentru... dator. Da. Bă, dă la mine. Uite, Dă la ia chestia mine, asta. dă la... Am ești Da, dator. dă-l jos, dă-l jos. Îl vreau eu, îl vreau eu. Gata. Am ești dator. Am ești dator. Am ești dator. Astfel îți fac că îți distrug ăla de copaci. Dacă nu te faci datoria. Vezi că am mai găsit ceva, dar dacă îl iei ești mai dator. De atât. Rafa. Da. Nu Nu mai vreau nimica, na. Ba nu, că n-ai. Dar dacă îl iei, mi ești dator. Ba da. Dacă vrei să-l dau, dar mi ești dator. Nu, lasă-mă. Îți cumpăr ceva, mă duc să-ți iau ceva ție acum. Bine. Fac ceva aici, așa. Vreau și un de ăsta. Și gata. Uși, cum tu uși? Poftim. Ia. Mulțumesc, dar ce mai... Păi mi-am dat datoria, mi-am făcut datoria. Mulțumesc. Hai să mai facem. Știi că poți să faci și fermă în joc? Da, asta știu, Deci da. ai 4 copaci. Da, hai să dai fiecare câte 2 copaci. Mai am ceva aici, așteaptă, mai am aici ceva de făcut, așa. Hai să dai fiecare câte 2 copaci. Bă, dar nu copaci, da, așa, mă. Creșteți, bă, copacilor, faceți-vă ca Hai să dai fiecare câte 2 copaci. Bine. Hai să dai. Mamă. Vezi că a venit căprioara la mine. Bă, căprioară, e de aici, bă, ajutor, e de aici, bă. Fugi! Hai să iau eu lemnul. Ia-mă de aici, ia-mă de aici, ia-mă de aici, ia-mă de aici. Florile galbe, uite ce am, uite ce am. Ce? Tu știi că ăla pe care și l-am dat ție, tu știai că ăla nu era prăjit, era crud? Păi nu trebuie să prăjești. Păi nu l-am prăjit și am făcut unul neprăjit. Bă, dar de ce nu pot să bag chile aici? Dai 4 copaci acum. Nu din cop. Vezi că tu nu știi cum. Vino la mine că am ceva pentru tine, vii? A, ne atacă ăștia în seara asta, poftim iară. Mănâncă. Da, nimic. Bossul pentru deci, scaun pentru boss, scaun... Bă, m-a trăznit fulgerul. Bă, vezi că murim aici dacă nu suntem sănătoși. Fulger pentru... Bă, vezi că ne trăznesc cop... Hai să ne urcăm, fraților, în copaci. Știu unde mă duc eu. Hai repede acolo. Acolo nu o să mă omoare nimica. Păi da, ce faci cu mâncarea? Cum o să faci că n-ai unde să prăjești? Bă, lasă, doar când e furtuna. Păi da, dar o să se stingă foc. Nu plouă mai aici, bine, mă, așa, mă, ca oamenii sănătoși, să nu mă mai trăsnească. Cine tu, focule, mă uit dincolo de lacăte, ce e? Hai mai
bine să ne ducem la Stronghold. Vrei să ne luptăm cu ea? Unde e la Stronghold? Unde e ăla? La nebuni. Cum zicem noi, la nebunia. Care ne-a dat. Bă, nu te bate, mă, fără mine, că mori pe acolo. Nu înțelegi? Bă, nu intra. Nu spune... Bă, lasă-mă și pe mine, că vrem. Nu doar tu să ai gemuri, vreau și eu gemuri. Diamante, sau ce-o fi alea. Bă, așteaptă-mă și pe mine, că mori. Bă, vezi că la următorul etaj să mai mulți. De campfire. Bă, vezi că ne-a murit campfire-ul. Nu, e pe cale de moarte. Pe care de moarte, mă. Hai repede, mă, la campfire. Hai să stăm copacii pe care. Nu pe copacii mei. Păi da, înțeleg, Rafa, că vrei, dar dacă nu mai avem alte șanse... Bă, tu nu înțelegi. Caută, dai copaci de peste tot. Nu-mi pasă. Nu-mi pasă, tu nu știi cum e. Tai toți copacii de pe... în afară de ai mei. Dacă tai copacii, eu mă supăr pe tine și mă deconectez. Uite, na, mai ai copaci și pe aici de tăiat. Hai repede să-i tăiem. Hai, dar de ce nu tai și tu până la urmă? De ce nu tai și tu? Păi tai copaci, nu mă vezi, Doamne, măi. Oh, uite un cățeluș, care mă alergă, cred că vrea să-i dau gustare. Vezi că vine. Bă, adu repede ceva de mâncare. Adică nu știu, lemne, orice, adu lemne, orice. Hai să ne faci. Îmi pare rău, dar unde te duci? Nu spune că mă părăsești iar. Nu te părăsesc, dar stai la foc când atacă ăia. Stai la foc și fugi. Vin și eu, așteaptă. Și dacă n-ai de mâncare, zi mie că-ți dau ceva. Vin la tine, fugi. Vezi că ajutor, mă alergă ăștia ai mei. Bă, sunt și ăia care trag de la distanță. Îmi pare rău, eu nu prea mai am viață. Bate-te tu cu ei. Nici eu, că mă bat numai eu. Nu pot, că mai am foarte puțină viață. Și bă, mă alergă ăștia pe mine, bă, ajutor, mă alergă și lupul. Mi-e și foame. Ce poți să faci? Sunt prea mulți de ăștia. Ia chestia asta pe care am pus acolo. Poate dacă zgornesc căprioara, poate nu mai e. Bă, ajutor. Bă, nu. Vezi că se apar pe de moarte, am 0% viață. Nici eu mai sunt mult. Unde? Ai plecat tu? Ai părăsit focul. Nu, ajută-mă să-i omor pe aia cu pușul, ajută-mă să-i omor pe aia cu pușul. Nu pot să-i omor. E prea periculos. Vine. Se face dimineață. Se face dimineață, sper. Bă, eu nu mai pot să iau nimic de mâncare. Băi, m-am mâncat. E un bandaj chiar lângă mine. Da, promis că te... Reînviază-mă repede. Promis că te bași și tu. Da. Hai, fugi, că te poți. Fugi, bă, fugi. Fiecare cu câte unul, eu mă bag cu ăsta. Am omorât și eu. Bate-te cu ăla cu arcul, bate-te cu ăla de arcul, că... Nu mă interesează de ceilalți, doar de aia cu arcul. Stai, mai așteaptă un pic să mai... Da, ia dă mie ăsta, că trebuie să-l mănânc ca să am multă putere. Bate-l, mani! Gata, l-am omorât. Banii mei. Bă, ia tu repede spada, mai bate-te și tu cu el. Mai bate-te și tu cu ăia. Mai e unul, i-am omorât pe toți? Aruncă-i pe ăștia în foc, Așa, mă. Bă, adu-i pe toți ăia, să-i băgăm la foc. Ei băgați pe. Ți-am dat și tot așa, acum trebuie să duci și eu rândul ăsta de copaci, că mi-ești dator. Ai înțeles? Ce, mă, vrei să-mi dai copacii mei sau ce? Păi da, dacă nu mai avem rost de le dai și tu măcar un copac de oriunde, dar măcar pe ceva. Păi trebuie să bagă ăștia de aici, nebunii ăștia, cum îi spunem noi. I-am găsit deja lemne, ce? Da,
focul. Nici ce să spun. Iar s-a stins. Eu nu vreau din copacii mei să-i tai. I-am crescut cu drag. Dai orice alt copac. Eu nu știu unde ești. Sunt mai bine să ne ocupăm de tăia copaci după aia. Hai să ne mutăm. Am găsit cărbune, bine, ultima noastră speranță, cărbunele. Vezi, că până și fulgeră nu putem, mi-a venit o idee. Hai să lăsăm focul așa, că până și fulgeră și ne ascundem la noapte undeva, dar întâi făm rău de mâncare cu foame de foc. Bine, te ajut acum. După ce mă relaxez, am glumit. Hai repede să facem rost de mâncare. Multă. Hai să facem rost de mâncare. Ajută-mă aici. Bă, vezi că mi-a căzut spada, te bastă cu ei. Ce? Du-te la un tur, până nu mori. Du-te la un tur. Băi, fug. Mă duc repede. Du-te aici la lanternă, du-te la lanternă. Unde ai spus să mă duc? La lanternă, unde sunt eu, la turnul ăla, Dita mai. Du-te la turnul ăla. La tur, du-te la tur. Mă duc la turn acum. Nu mă poate trăzni nimica, nu. Băi, vezi că începe să te... Să fie arapată bine dacă nu ești la ultimul etaj. Confra in the mud. Hai vină la tur, ce nu înțeleg? Băi, mă mănâncă caprioara, ajutor, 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 ajutor. Vină la tur, nu poți să te ajut cu nimic. Stai, mă, că mă enervezi aici. Aprinde lanterna acum. Păi ce-am spus deja că nu e o idee bună că murim aici. Ce-am spus de mare om. Dar ți mai de mult să te duci, de ce nu mi-ai spus? Păi voiam să mă duc, dar până să mă duc acolo muream și de foame. Mi-ai spus, Rafa, du-te după mâncare, Rafa, du-te acolo. Ai ceva de mâncare? Tu mă, ești mă știe de mâncare. Tu îmi spui... Reînviază-mă acum, spune că ai bandaje. N-am. Ce, bă? Ca să nu cumva să comentez că eu am scricat totul, nu eu am scricat nimica. Înțelege lucrurile mult mai bine ca tine. Ce, bă? Bă, retrage ce ai spus, nu zați mai bine decât mine. Eu băteam să mă duc sus dacă nu mă aruncai tu, dacă nu mă împingeai tu, că tu mi-ai luat în față și m-ai împins. Și acum, na, acum vezi că acum te aleargă și lupul. Ba, adu ceva de mâncare încoa. Nu, ceva de reînviare. Reînviază-mă. Noaptea. Spune că ai bandaj. Bă, fugi. Da, ai bandaj? Cap. Bă, ai bandaj? Caut. Bine. Nu e vina mea că am pierdut. Da. Acum măcar am supraviețuit 36 de zile, mi-am depășit recordul. Dar sper să găsești ceva. Da, să vezi. Dar vezi că dacă supraviețuiești mai multe, poți să faci rost de 4 diamante. Bă, da, adu-mi cu ceva. Toți de campioni sunt în viață. Acum. Am găsit diamante, dar nu. Hai să mai caut în chest. M-am dus și în capcan acum. E și foame. Am vrut să te și cu ajutorul meu, că ea m-a demenit căprioara când era noaptea. Eu m-am aruncat jos ca să te poți duce tu sus. Și nu trebuia să lăsăm și planul tău n-a fost bun. Bă, da, adu și mie ceva în coasă, nu știu, de reînviare. Că tu aveai tu unul mai bun. Aveai tu unul mai bun? Gata, am făcut rost de bandaje. Vino la mine. De... Vino la... Să mănânc niște torte, că am găsit pe acolo. Ce nu mai avem harta. Domnul, nu mai avem hartă. Păi dacă nu mai avem hartă, atunci ce facem? Spune. Dăm drumul la copac, că să mai faci o hartă.
Dar așa trebuie să stai pe copaci. Da? De ce trebuie să te întorci copacii mei, băi? Mare deștept. Mare șef. Mai puțin ca și Șeful mare. Marele șef. De ce trebuie să facem asta? Nu înțeleg. Păi copacii sunt buni, ne ajută să trăim. Păi da, dacă nu mai există, câteodată mai în viață mai se fac și sacrificii. Știu că ai muncit la ei. Dar dacă nu-i tăiem, o să murim până la urmă. O să murim cu mai repede. Uite, pune cu mâncare. Da, s-a făcut aici și vă mamă, ăsta e bun. Ție să facă? Dacă vine noaptea, știi unde mă găsești. Da. Dar de ce nu stai aici la foc? Eu nu mai vreau să-ți caut așa bandaj. Ok, dar dacă îmi scrii tu ălea, dar dacă îmi distrugi toți copacii, nu mai am rost să stau aici. Bine. Bine, te las să-mi dai toți copacii, te las. Dar îmi cauți alte semințe și mi plantez înapoi. Că toți copacii ăsta îți dau semințe la rândul lor. Iar tu mi le vei planta cum sunt acum plantați. Bine, mulțumesc. Ai auzit? Eu țin lanterna. Eu am aici niște chestii aici, ca să mor de foame. Eu cam mor. Hai repede, tai. Și uite, vrei, îți dă sămânțe și poți planta înapoi, tare, nu? Da, dar nu toți îți dau. Ba da, toți. Da, bine, îți fac eu răz de ceva de mâncare ca să nu mori. Nu, am aici unde ăsta. Am cules toată asta. Mulțumesc pentru mâncare. Acum plantează. Așa. Dar să-i plantezi unul lângă altul, adică un pic mai aproape, așa. Nu am mai văzut cât. Uite, te super dacă le plantezi tu, eu nu vreau să-mi sigur cum. Ok, păi dacă cineva nu știe să... Băi, dacă unul trebuie să... Eu plantez. Am mai multă experiență în plantat. Dacă poate să fac și ție de zile. Bine. Dar vezi că suntem de față de fani, știi? Vezi că e bine. Dacă nu, dacă cunoaște fulgerarea, nu la mai rău. Așa da. Simple chestiile. Am mai plecat să le până atunci. Să încercăm să mai sucăm de copaci. Brrr, am frig aici. Bă, iar ne atacă ăștia la noapte. Bă, dar m-am săturat de ăștia să ne mai atace iar la noapte. Cred că vor veni mai mulți decât data trecută. Hai să ne pregătim să plecăm. Când mai putem. Să țin de 7 de zile. Dar hai la turn, din nou. Dar avem nevoie de mâncare înainte. Pune-l aici, repede. Pune ăla de plantat aici. Sau l-ai tu. Că nu o să mai stăm aici. Hai să facem rost de mâncare mai bine. Hai repede. Cu spada. Dar oricum, tu știi măcar că copiii pot să dispari. O să dispară? Da. Să ia caprioara. Iarăși. Păi nu e vorba de copii, e vorba să supraviețuim cât mai multe zile. Ba, e vorba și de copii. Mamă, am deja 41 de zile. Pentru mine e vorba de diamant. Ce vreau în jocul ăsta, de ce vreau aici, ca mai repede. Hai de ceva de mâncare. Vino, coleaca. Am tot sacul plin de mâncare. Nu de mâncare, zic, ai nevoie de morcovi. Păi am morcovi, mulți. Dacă nu mai luam morcovi, ia mai bine blueberries de ăla. Că poți să-l pui și pe aia la suc, cred. Hai că... Și găsesc oriunde. Hai că eu îmi dau și am de astea. Stai un pic. Vreau să fac ceva cu astea. Mulțumim. Am găsit foarte multă mâncare.
Inclusiv morcov, inclusiv strawberry, tot am găsit. Uite, ia-l tu pe ăla, hai repede la turn. Ai destul? Da, am destul, dar la turn o să înghețăm de frig, ca să spun. Mă duci pe mine acolo la turn, hai la turn. Înainte mai am nevoie de mâncare, că n-am destulă. Ia, am destulă, hai repede, că îți aduc eu multă mâncare. Hai repede, măi. Uite, ia tu base ăstea. Dacă se de focul n-ar să te regenerezi, doar cu tort. Sau cu bandaj. Ce? Păi le mănânc mai târziu. Hai, vino. Da, hai, vino. Eu sunt la turn. Cu mâncarea pusă pe jos. Mulțumesc. Vino repede, încoa. S-a făcut noapte. It is waggy waggy, this is waggy waggy, it is waggy waggy. Vezi să oprești sprintul dacă ai, să oprești sprintul dacă ai. Ai înțeles? Să oprești sprintul. Se oprește? Da, se oprește. Apasă doar pe stop sprinting dacă ai sprint. Mi-e frică, David. Spune că ai lanterna, aprinde-o. O aprindem? Da, așa. Dă și mai multe la... Nu, că nu vine căprioara. Și tot. Vezi că sunt și nici lanterne. O să se descarce ăsta. Păi nu se descarcă, că pot să iau alta. Uite. Îl folosești noapte în care trebuie să vii la bază. Uite, vezi, eu pot să folosesc cu oricare. Da. Nu se mai aprinde lanterna mea. A, nu mai am energie. Păi, o să murim aici. Nu, să nu mai ai altele. Mănâncă, băi! Vine căprioara, a venit? Vine că te duci aici, zici unde nu te atacă. Aici? Aici nu cred, dar ai grijă să nu cazi. Nu te mai da. Păi mai da tu jos, bă, deșteptule, mai da jos. Scuze că am spus chestia. Vino din nou, urcă. Urc și eu cât pot și eu de repede. Da. Ai grijă să nu te mai arunci, mai bine băi, stai nu, acolo, dar tu să nu mai fii pește mine, lasă-mă, uite, stai, rămâi, stai așa. Băi, mie nu mi se mai încarcă lanterna. Păi da, du-mi mai înapoi ți se încarcă. Băi, vezi că sunt nebuni la focul nostru. Păi da, cine ești că mai trebuie să trăiești la foc? Aici, mâncare aici ca să trăiești. Ce bă, vrei să stăm aici? Ai nebunit? Da, stai aici pentru toți. Pentru toți ani. Pentru toate zilele ai nebunit, frate. Hai după mâncare. N-avem destul aici, ai și supă. Mai am o supă. Mie nu mi-e foame de mor. Nici mie, dar vreau să fim pregătiți pentru nu știu câte Nu zile. mai vii la bază, nici să nu mai vii la bază, ai înțeles? Ce bă, vrei să se adune acolo mulți cultiști? Păi da, cu cine mai, că nu ne mai trebuie baza acum. Stăm doar aici. Mi nebunit. V-ai luat o razna, acum să stăm doar aici, o să murim. Asta te protejează în primul rând de căprioară, de buvniță. Și o să avem foarte multe lanterne, o să avem foarte multe lanterne. Lanterna nu trebuie. Ba da, ca să avem lumină, da. Hai să mergem după copii. Hai să spun. Hai după al doilea copil. Ia, vii cu mine după al doilea copil? Eu zic mai bine să așteptăm aici. Ce bă, tu vrei să supraviețuim aici nu știu câte zile, trebuie să găsim toți copiii. Nu trebuie. Și mai ales ne facem de râs la fani. În primul rând vreau să zic ceva. Poate videoclipul ăsta nu e pentru copii, ci pentru diamante. Dacă supraviețuiești 50 de zile, să-ți dea diamante. Ai înțeles? Da, vreau să și găsesc copii. Vreau să găsesc toți copii. Păi da, găsești în altă zi. Ce face, frate? Hai să mergem să ne luăm ăla înapoi. Ai luat o razna, lasă-mă, ajută-mă și pe mine. Hai să stăm aici. Cred că te da 4 diamante pe 10 zile. Bă, Da, ai pușcă, pistol de ăla. Nu, dar deja 4 diamante pe care poți să le iei. Ce mă? N-ai pușcă, ai luat o razna. O să pierdem. Acum e și frig, hai încoace înăuntru. Dacă nu-ți face nimic, singurul lucru
lucru care te face că nu mai poți să dai spin. Nu se întâmplă nimic. Mor aici, de frig. De ce, bă, m-ai adus aici? Hai să mâncăm odată, ca să nu înghețăm de frig. Că după aia începe să ne înghețe viețile. N-avem destulă viață, băi. Bă, le-ai băgat pe tot în sac. Bă, murim aici de frig. Dar vreau și eu să-mi păstrez de astea mari. Și un cei. Mi-e frig, mi-e foame. Să știi că eu am luat toate astea. Eu am luat toate cele. Tu până ai supă la tine? Ai supă la tine? Nu mai am mâncat-o eu pe toată. Bine, ți-e foarte foame? Ți-e foarte Nu foame? mi-e chiar foame, dar mai bine hai să o folosim pentru mai târziu. Bă, dar mor aici de frig, când mai vine, bă, în dimineața aia? Bă, a venit noaptea, hai repede aici, hai aici. Dacă să nu cazi, dă-te mai... Fiecare, uite, aici, hai să stăm aici. Abia aștept să vină căprioarea, ea vreau să văd cum vine cu fața aia de nebună la noi. Scrie de Risan. Mie cam frig. Bă, cum să urcăm lupul ăla acolo? A, da, am uitat. Lanterna nu-mi bate, da. Da, mi-e frică. Îngheață viața mea, mai dă și mie ceva de mâncare. Dă ciorba că îngheță. Nu mai ai deloc viață, nu mai ai deloc viață. Băi, am înghețat, am înghețat aici, dă repede ciorba. Nu mai ai nimic, nu-ți face nimic înghețul, ca să știi, nu-ți face nimic, numai că nu mai poți să dai sprint. Dar sprintul nu-i trebuie acum. Ți-e foarte foame de apa? Băi, nu mai știi că acolo te mănâncă căprioara? Ți-e foarte foame, Rafa? Nu mi-e foame, doar că îngheț. Nu se întâmplă nimic, uite, s-a terminat. Da, iar acum vom muri de căprioară. Automat și mai stăm ca nebuni aia la focul nostru. Vezi că vine căprioara. Vine căprioara. Bă, uite-te și că la ea cum alergă după noi. Ia-mă, hai să vină repede din dimineața. Bă, dar aia chiar alergă după noi, culmea, nu e adevărat. Ajutorul odată! Hai, bă, zi, termină-te odată. Cred că panică. Băi, fii atent, mi-a dat ăsta am 17 gemuri acum, yay! Am 19 gemuri acum. De gemuri. Mi-a dat 2 gemuri și ce? La ziua 50, eu am deja ziua, hai, ne dăm jos de aici sau stăm doar aici de acum? Tu rămâi aici, fac eu rost de mâncare, înțeles? Da. Bă, dar de ce nu pot și eu să vin cu tine? Că mi-e frică că o să mori și nu vreau să mori. Bine. I-am sacul gol. Și o singură părticică de viață, dacă o pierzi, rău. Da. Că nu îți mai regenerează niciodată, că nu poți să faci rost de tot sau de altceva. Băi, dar măcar putem și noi să craftăm o capcană. Nu, că nu mai avem destul. Uite, fac eu rost de materiale. Să știi că m-am dat un pic jos de aici. Nu trebuia. Dar să nu dai sprint, ai înțeles? Mi-a venit o idee. Dacă punem noi fier la intrare, că nu cred că trebuie să ieșim afară, că ai văzut că se blochează căprioara, nu o să mai vină lupii după noi, că se mai spawnează câteodată. Da. Îți place ideea mea? Da, hai sus. Mă, nu spune că iar vine frigul. Mă, dar chiar e creepy jocul ăsta, dar e chiar culmea, câte zile am supraviețuit. 51, mă, suntem cei mai tari. Bă, dar cum mai craftăm pat dacă suntem aici? Nu, hai sus din nou, hai sus. Sus! E sus? Da. Uite, am găsit o chestie de metal, cred că eu o să o pun pe colțul meu. Foame. Uite, pune aici mâncarea. Și hai să începem să mâncăm. Am adus mâncarea. Bravo. Gata, avem destul să supraviețuim. Da. Puțin, smași. Da. Bă, dacă vine noaptea, nu știu ce facem, dar eu spun să ne ducem acolo la noi ca să omorâm toți cultiștii. Hai să ne pregătim cu o pușcă, nu te-ai gândit să ne luăm puștile și să ne apărăm? Foarte mult și nu o să ai gloanțe infinite. Ba, o să căutăm și...
Bă, ce s-a întâmplat? Hai afară. E și tu așa aici. Mă, dar te poți urca pe acoperiș? Nu încerca, că nu vreau să faci. Și ce trebuie câți cultiști sunt acolo? Da, mă, știu că sunt mulți, dar nu putem trage de la distanță, cumva. Hai înapoi în bază, hai înapoi. Ai unde sunt eu, Rafa, ai unde sunt eu. Și nu te duce jos. Mamă, ce bine. Măcar Să-ți să... spui dacă ți se face... Să-ți spui dacă când ți se face foame, ca să dau ceva, când ți-e foarte foame, înțeles? Da, să știi că i-am doar 19 gemuri. Eu am 59. Eu spun mai bine să intri în tabăra medicului. Nu știu, eu vreau să aștept până la Alien. Bine, aștept și eu. Sau dacă vrei, poți Da, să Andrei mi-a spus să intru în tabăra. Știu că e foarte bună pentru multe prieteni. Eu mă joc în general solo și de aceea. Vino cu a. Și nu o să aștept până la medic, o să aștept până la Alien și după aia fac și medic. Ne uităm aici. Ia să vedem dacă vine nebuna de căprioară. Nu vine. Dar chiar am nevoie să încarc un pic. Băi, dar cum a venit? A sărit lupul pe geam. Băi, cum a venit lupul? Hai cu lanterna. M-a Hai înăuntru, că nu e atacat tu. Hai, promis că mă aperi tu? Eu nu pot să te apăr. Eu nu te pot să te apăr. Nu pot să te apăr. Vezi că vine căprioara. Hai aici. Hai aici. De sulițe, că Rafa, facem... Uite, vino înăuntru ca să facem schimb de sulițe. Nu vreau să stau aici. Eu lasă-mă aici. Hai să nu ne luptăm. Hai să nu ne luptăm. Te rog eu, nu vreau să pierd. Nu vreau, dacă vine un lup să ne atace, cu sulița mea mai bună. Eu îmi las lanterna aici și îmi iau altă lanternă. Dă-te, băi. Uite, Rafa, vino aici, hai să facem schimb de sulițe, să-ți dau pe mea mai bună și... Nu, eu doar am venit să-mi iau o lanternă mai bună. Gata, mă, ca bosul, stai. Gata, Și de ce că tu n-am HP și eu nu mai pot să dau combat? Nu te dai jos, stai aici. Acum ne dăm jos. Nu. Ce, bă, nu ne mai dăm niciodată jos de aici. Ziua 52. Aici multiplică ziua 56. Multiplică. Uite, Rafa, hai să facem schimb de sulițe, că a mea e mai bună. Nu! Iar ne atacă. Iar vine aia la noapte. Îți dai seama câți nebuni vom avea. Dar înainte ce vreau să zic, vină înăuntru ca să facem schimb de sulițe, că tu ai o suliță mai bună și dacă mai vine un loc, de atunci să te bați tu cu el, ca și mai mult HP. Uite. Ce hașit, de rândul tot să anunț sulița ca să mi-o dai mie. Bine, dar după aia mi-o dai mie înapoi pe... Mamă, hai, boss. Ce foame, Rafa? Ce foame? Nu mi-e... Da, mi-ar fi un pic foame, mulțumesc. Dar și eu m-am pregătit pentru ziua asta. Uite, vezi că chiar și lanternă nouă am. Mi-a schimbat lanterna, schimbă-ți-o și tu. Eu nu mai supraviețui niciodată 60 de zile. Nici eu! Eu cred că ți-am depășit chiar și recordul tău. Nu, eu am 57. Eu mai mult mă joc doar cu tine, nu mă joc și cu alți oameni străini. Eu mă joc în general solo. Dar eu mă joc mai mult cu prietenii, adică cu tine, cu Andrei, și cu alte persoane. Cred că fanii nu știu cine este Andrei. Nu știu cine e, nu? Da. O surpriză. Da, va fi o surpriză. Cum a fost și vocea ta. Nu? Să vezi că asta o să mai vină lupul să ne atace. Bă, dar tu nu știi că mai vin scutiști. Vezi că vin scutiști în coa. Vezi că vin scutiști în coa. Nu, vin la foc. Ba nu, sunt programați să vină unde suntem noi. Brrr, a făcut foarte fric. Stai, o să mai vină lupii și în seara asta. Da, vino încoace, mi-a venit o idee, vino încoace, vino la mine. Uite, tu stai aici, stai. Du-te un pic, așa. Uite, eu stau aici, tu stai în cealaltă parte. Și după aia când vine lupul, îl atacăm amândoi din ambele unghiuri. Da, bună idee, dar poți să mai aperi tu, că dacă mai dă 2 lovituri, mă omoară. Te omoară? Tine 4. Băi, dar de ce nu ți se mai upgradează viața?
Că nu mai suntem la foc. Ce, bă? Bate, upgradează doar dacă mănânci. Bine. Tu rămâi acolo, mă bate cu lupii. Ai grijă să nu cazi, ai grijă Dar să stai, nu mi-a cazi. venit o idee. Tu știai că lupii se aruncă singuri dacă îi lași așa? Vino încoace, că nu... Nu, mie să-i. Taci, mă, unde mai bate cu ei și vină după mine, că știu eu ce. Bă, dar mie chiar e creepy jocul, chiar e tare, măi. Ca un fraier. Bine, hai. Vezi că vine ăla ca un fraier. Bă, aici nu mă poate ataca, nu? De lup. Ce? Uite, stai să mă dau eu mai pe aici. Gata, așa. O să se spawneze cam pe acolo. Spawneze mai unde ești tu. Ce, bă? Să spui dacă ți se face foarte foame, înțeles? Mie nu mi-e foame. Aici se spawnă? Nu, mai pe unde sunt eu, mai pe acolo se spawnează, ai înțeles? Bine, atunci vină după mine. Băi, încă mai e nebună aia de căpriu. Băi, sunt lupii. Bă, mie mi-e frică să nu mă arunci cumva jos. S-a spawnat? Aprinde lanterna că se sperie căpri. Nu s-a spawnat până acum. Cine cu lanterna? Că noi avem destule lanterne de rezi. Mai avem încă 2 ture. Rafa, ție foame? Nu mi-e foame. Stai că să mai mănânc ceva, că am lăsat aici. Cred că mi-ar fi un pic ca foame. Dă și mi acolo o zmeură, un ardei, iute. Băi, nu te bate tu cu ei, bă, că te omoară. Îți mai dă 2 flori. Rafa, să zici când îți e foarte... Mi-ar fi un pic foame, dă-mi eu ceva, dar nu acum, de dimineață dă. Când ți-e foarte foame. Când ți-e foarte, foarte, zic foarte. Nu că ți-e foame puțin. 60 de zile, măi! Când ți-e foarte foame, înțeles? Când ți-e foarte foame. Da. Mamă, câți de-aia sunt la bază, bă, dar chiar mulți sunt la bază. Da, ca să mâncare acum. Adică zic chestii de astea. Mi-e Hai să frică, căutăm amândoi, bă, mulți nebuni de ăștia, bă, mai sunt. Rafa, hai puțin jos să mai căutăm mâncare. Bine, Uite. hai. Dar nu mă trimis doar pe mine. Bine. Hai jos. Te dai direct. Rafa, vii direct jos. Nu puteai să te arunci în spatele ăsta. Hai să mai căutăm niște mâncare, că mi-e foame. Și Să nu mie ne mi-e desconectăm. foame. Ți-e foarte... Să-mi spui numai că Mi-e ți-e un foarte pic foame. foame, un pic foame, mie și mie un pic foame. Stai că dacă mănânc eu ăsta, că mi-e foarte foame și nu mai pot să Ia, vino cu mine că am găsit nici ardei iuți. Mulțumesc. Dar să nu ne îndepărtăm prea tare. Eu nu m-am îndepărtat. Tu te cam îndepărtezi, mă, unde e ăla stă? Știi deja unde e. Te duci tu? Ah, da, am uitat. Nu te mai văd. Așteaptă că nu mai văd. Stai să Sunt aici. Haide. Am 4 lucruri în sac. Tu câte lucruri ai? 2. Ne ajunge. Fiecare câte 3 lucruri. Dar chiar mișto. Fanilor, dacă vă jucați și voi Noah's Night in the Forest, să faceți la fel ca noi, ne așa, da? Noi așa Minecraft. Da, dați like. Să face cum facem noi, adică să stea în stâlp pe la, nu știu, pe la... Uite. Am mâncat 3. Ție se foame? Da, vreau și eu. Hai, da, stai că trebuie să mănânc. Iată. Gata, e mai bine așa. Bă, nu e bine ce am mâncat. Bă, vezi că îngheț aici, dă-te-mă la o parte, du-te-mă. Vezi că am deja provizi la mine. Mamă, sărăcuțul de el câtă viață mică are. Hai mă, mai mănâncă și tu mai mănâncă, că dacă mănânci îți poți reupgrada viața. Sau nu, poate că nu ne-am mai dat jos de nostru. A, tu știi că dacă nu-ți mai poți upgrada viața dacă nu ai focul acolo Bine. făcut. Rafa, dar să stai cam pe acolo unde ești, că o să spawneze lupii. Și vin în spate. În spatele tău. Vino la mine, Unde erai bă. înainte? Aici, stai aici. Pregătește sulița. Bă, ce frică mie! Abia aștept. Și ziua asta vreau să se fac 100 de zile. Abia aștept să văd ce se întâmplă la 99 de zile. O să-ți dai niște iniguri. La noi să ne dai cu prost, că n-am salvat toți copiii.
ca să zicem așa. Ce, bă, nu am salvat toți copiii? Dar diamante, ce trebuie să facem ca să ne mai dea diamante? Să supraviețuiești mai multe zile. Dacă supraviețuiești acum 70 de zile, o să-ți dea diamante. Bine, mă, atunci dacă... Stai, rămâi aici, rămâi. Bă, dar pe mine nu prea mă interesează lupii ăștia. Ai văzut? S-a spawnat un lup. Bă, de ce se mai spawnează? Bă, vezi că sunt mulți lupi. Bă, dar cum se pot urca lupii? Dar bine că nu se poate urca caprioara, nu? Nu poți să stai aici. O tactică, să nu poți să stai aici la nesfârșit. Băi, nu, bă, nu te mai atinge de mine. Nu te mai apropia de mine. Așa, bă, stai tu acolo. Mi-e foame și mai trebuie să mănânc ceva. Mănâncă. Eu țin lanterna aprinsă. Lanterna asta de aici pe care e pusă acolo, aia e fosta mea lanternă. Nu mai e bună. Eu mai am puțin în lanternă, mai am făcut 3 sferturi. Băi, dar prea mult mai sunt de desubtul nostru. Nu? Da. Aoleu, ce răi sunt, bă, dar ce lupi răi. Avem nevoie de mâncare. Să-i omorăm sau să nu? Hai, bă, să luăm și din noi al doilea copil, că nu suntem mămălici. Adică să-l punem aici, lângă noi, spun. Bine că la noi. Nu acum, mai târziu, mâine dimineață mergem după copil. Da. Nu după copil, hai după mâncare mai bine. Hai, mă, după copil, că Fanny, nu e bine cum face. Nu o să mai puteți să luați copii. Mai ca, dă-i sprint și începe să cauți. Dă-i sprint și încearcă să fugi de loc. Nu e niciun lup jos, hai, vino. După tine, domnule. Bă, mi-l dai mie că mi-e foarte foame. Mi-e foarte, foarte, foarte foame. Mulțumesc. Eu, cu plăcere. Ce bine. Hai jos, hai, vii cu mine jos. Da. Abia pot să dau mult timp. Îmi pare rău, băi, dar chiar nu pot să fac altceva. Gata, am mâncat ceva. Hai să ne ducem. Nu dacă. Nu ne vom. Să știi că avem harta moartă. Băi! Nu mai știm unde e locul, mă. E o idee proastă ce ai spus tu. Ce face? E o idee. Sunt la stâlp. Știi ce idee mi-a venit? Ia, hai să încercăm pe zile să atragem câte 2 scutii și să-i omorâm. Unde ești? La turn, sus. Oh, sus e bine. Știi la ce deci facem planul meu? Uite, în fiecare zi mergem la scultii și omorâm câte 2 și după aia fugim repede la turn. Iar după aia ne ducem iar omorâm câte 2, tot așa până nu mai rămâne niciunul. Rapar mâncat că mi-e foarte foame, că s-a mers și atunci. Nu am nimic în buzunar. O să cauți? Nu pot să caut, e zăpadă. Bine, hai, vino cu mine, vino cu mine. Bine, dau spune. Eu mă că dacă nu-și cu de damage. Eu nu mai am multă viață. Cred că am oxigen și Să-mi aduci ceva de mâncare. Am ceva de mâncare sus. Îmi pare rău pentru baza noastră. Dar nu ne mai putem face altceva. Ba putem, hai să mergem. Hai să mergem la fosta noastră locuință. Ba nu merge. Am doar un pic cărniță. Dă și mie, dă-mi mie, că mor aici, dă și mie. Bine, dar vezi că mie mi-e foarte foame. Băi! Mănâncă carnea aia crudă pe care ți-am adus-o. Am uitat, nu mai avem foc. Să-mi dai stop la sprint, ai înțeles? Să dai stop la sprint. I-am dat stop. Ai înțeles? Dar dacă atragem câțiva scultii și omorâm? Nu, prea mult, și o să vină alții în timp. Nu, mă, doar ne vom duce de la... Ia, hai să căutăm pistol.
Bă, tu vrei măcar să găsim copii? Asta mă interesa pe mine. Asta mă interesează. Vreau să am toți copiii. Rafa, dar stai unde stai, ca să nu mă atace lupii, că am și mai puțin cași pe acum. Păi dacă nu am mai upgradat fanilor, nu faceți așa dacă vă jucați și voi. Nu faceți așa acum. Să mă aperi de lupi, măcar noaptea să stăm aici. Să mă aperi tu de lupi. Bine, dar dimineața ne ducem să omorăm scutiști. Nu vrei mai bine să stăm așa, să așteptăm până la ziua 99, nu că zicem și noi că am supraviețuit 99 de nopți. Dar nu asta contează. Contează să avem toți copiii. Păi da, dar nu mai putem, că nu ți se mai regenerează viața. Jina sunt foarte puternici. Știi de ce? Nu doar dacă ai un pistol și tragi la o anumită distanță și la tragi. Păi da, dacă vin lupii și te omoară. Păi n-au cum. Măi. Mie mi-e frică, n-avem și hartul ăla când dar Rafa, dacă te îndepărtezi prea mult, nu mai găsești niciodată locul ăsta, ai înțeles? Bine, bă. Hai, mă, frate, nu mă plictisesc aici. Înainte puteai și tu să stai liniștită acolo. Tu așa vrei, bă, să stăm acolo. Să stăm aici până vom avea 100 de zile. Da. Ai luat ora asta. Eu ți-am zis în ziua că ne trebuia foarte multă mâncare. Bă, dar mă faci de râs în fața fanilor. M-ai făcut deja de Doar râs. te faci de să supraviețui 70 de zile acum. 71 de zile aia. Na, nici măcar nu mi-a dat gemuri. Nu mi-a dat gemuri. Păi dacă tu trebuie să le iei din achievements, știi? Ia neata Te mai pe atacă. până aici, eu mă duc să mă bag cu scutiști. Nu, Rafa, nu. Îmi pare rău, dar... Nu! Nu! Doar o să-i atrag unul dintre ei. Bună neburilor! Bă, sunt aici pe piatra asta. Bă, dar prea mult. Băi, dreptate, fugi! Ajutor, vin la tine, domnule! Dă-te, ai dreptate! Am mai puțină viață decât tine. Ba nu ai mai puțin. Ba da. Bine, cauți mâncare, că tu nu ai atât în poziția asta. Ajutor! Ajutor, eu nu mai pot de foame și... Ia asta. Ia spada asta. Ce? Mi-e foame. Mulțumesc, dar... Ai mâncare? Da, mi-e foarte Am foame. ceva, dar e doar pentru mine și mie la fel. Bă, dar mor de foame. Vrei să mor aici de foame? Asta se întâmplă că nu putem să stăm la bază. Caută și tu ceva, știi? Nu pot să caut, nu înțelegi? Mor de tot. Gata, am găsit ceva foarte mic pentru tine. Ce, bă? Că n-am putut, că mă atacă lupii dacă vin. Bine, vino repede sus. Din păcate nu mai putem să supraviețuim. Rafa, nu mai da sprint. Nu mai da sprint, ai înțeles? Nu mai da sprint. Nu am spring-ul activat, dă-l. Uite, acum mănânc și eu ceva. Te uiți? Băi! L-ai mâncat tu ăla? Ăla trebuia mie ca să pot să supraviețuiesc. Acum mai ție de foame. Încă mi-e foame, acum am luat-o de la capăt, bravo! Că am Să vii tu după mâncare. Eu nu mă pot duce după mâncare, ce nu înțelegi? Dacă mă duc după mâncare mor. Și pe mine mă atacă broașele. Hai la broaște atunci, sau nu? Eu nu te duc, dacă te omoară. Hai, bă, dar cât de fricos putem să stăm aici toată viața noastră. Și bine și noaptea. Aia că a fost singura dată când am putut să dau și Ai adus ceva de mâncare, sper? Da, dar nu mai știu unde e locul ăla. Nu, David! Stai că l-am văzut. Vino repede! Fugi, David! Vine căprioara. Te urci? Vino să mă aperi de rupi. Vino la
Ce vin lopii după tine? Băi! Nu, dar vin un sniper că se spawnează, nu! Ai murit? Tu, colțul. Nu. Ajutor! Mor aici de foame! Ce se întâmplă? Vin să mate de lup, girafa, vin să Bă, dar da mie ceva de mâncare repede. Mulțumesc. Cu plăcere. Ajutor, ajutor, băi! Se foame. Bă, dar dacă am căzut jos, lasă-mă, mă, în pace, că mor. Hai, vino sus, vino sus. Nu pot să mai vin, sunt lupii după mine, îmi pare rău. Hai să spingi, vino sus, vino sus. Nu pot, Vino sus și dă. Ba da, nu poți. pot. Nu mai pot. Mai vin lupii după mine. Vin sus. Sunt pe drum, sunt pe drum, dar nu mă mai grăbi că sunt pe drum, sunt pe drum. Mai grav. Spune că ai ceva de mâncare, mulțumesc, ultima mea mâncare. Ia tu asta, tu ai mai multă viață decât mine. Eu mor de foame, mor de foame. Te-am spus, nu putem supraviețui așa, ca ultimele animale de pe... ca ultimii oameni de pe pământ. Du-te după mâncare. Caut eu care cumva mai multă viață ca tine și mai multă mâncare. 76 de zile avem. Mare și. Iarăși ne atacă ăștia la noapte. Mamă, câți de ăștia. Acum măcar am viața înghețată. Mă omoară lucru. Ce? Mă omoară. Să mai stau. Mă omoară. Bravo. Că trebuie tu să faci. Hai caută bandaje măcar să mă reviezi. Nu pot, mă mor. Mor și eu, nu pot. Caută și tu. Ba nu, Rafa, mai bine caută ceva de mâncare și rezistă cât de mult poți. Nu pot. Ai înțeles? Nu poți să cauți ceva de mâncare și să reziști. Hai, caută, că o să-mi dea și mie la o de zile și fac și eu rost de gemuri pentru noua clasă. Îmi pare rău, dar nu pot. Da, vezi că dacă îți dai și tu lip, o să am tot același număr de zile ca tine. Da, știu. Bine, te rog, continuă și fă singur rost de mâncare, de provizie. De Dau lip, hai să ne jucăm altceva. Nu da lip, nu da lip, mai stai puțin, zic. Că dacă mai stai o singură zi, încearcă să stai în tur și să stai sus, că se enervează că prioara ziua asta. Dacă mai stai o singură zi, te mai dă un adaos. Bine, ok. Am un singur strop de mâncare, o să mor. Mai caută. Dar dacă nu mă miți deloc. Trebuie să mai cauți. O să-ți facă foame și mai mult. Am supraviețuit cât am putut. Care vine. Ok. Facem și partea a doua, fanilor. Ne vedem în curând. La revedere.